Și iarăși am venit după câteva poze, am făcut cu familia. După cum vedeți, acolo sunt niște oi sălbatice, cum v-am spus. Așa sunt toate, sunt foarte multe. Nu putem să ajungem la ele pentru că sunt așa departe. Mama aici. Aici mulți munți, cum am spus. Acolo nu știu cum niște oameni au ajuns acolo. Uitați aici. Așa. Bye bye. Ok. Aici. Aici Parcul Național Dormitor. Nu dă voie la drone. Mai mulți oameni aici. Și tot ce vrei. Acolo cred că văd o mașină. Da, am avut dreptate, e o mașină. A ajuns acolo. Nu știu cum. Dar cred că a avut noroc. Așa. Noi aici suntem într-o excursie de multe ore. Noi ne-am pornit pe la vreo 7 dimineața, pentru că aici este cu o oră mai înainte de România și țările, aproape restul țărilor din Europa. Chiar dacă și Muntenegru este din Europa, e cu o oră mai înainte. Când în România este 8, aici este 7. Și noi ne-am pornit azi la 7 dimineața și ne-a spus ghidul că o să ajungem pe la vreo 12 noaptea, pentru că ne-am reținut. Și aici ne-am reținut mai mult pentru că drumul e îngust și nu încap două mașini. Aici așa multe pietre, cum am spus, muntele acela era oșa de cal pentru un gigant și acum s-a transformat în munte. Bate vântul, e puțin frig, nu știu dacă mă auziți, dar cam asta a fost pentru azi. Pa, pa!